Bună ziua, elevi! Astăzi, la disciplina Istoria Românilor și Universal în clasa 9, începem o unitate de învățare nouă. Este vorba de cel de-al doilea război mondial. Este o temă, sau mai bine zis, un set de subiecte contradictorii, fiindcă este vorba de război, și nu pur și simplu un război, dar un război care a cuprins foarte multe state din lume. Deci, te invit astăzi să analizăm împreună aceste evenimente care au avut loc în perioada 1939-1945 și să luăm atitudine cu referire la ceea ce s-a întâmplat în istorie, să scoatem anumite învățăminte și să ne străduim să nu repetăm greșelile strămoșilor noștri. Astfel, pe harta pe care o aveți în față, sunt statele care s-au implicat în acest război. Cunoaștem deja din istorie că au fost mai multe blocuri militare și până la al doilea război mondial, când statele s-au împărțit între ele și aveau interese diferite. Acum, cele mai importante state care au luptat în acest război a fost Germania, care și-a fost vinovată de foarte multe fără de legi, în special în Europa, dar și în alte regiuni ale lumii, împreună cu sateliții cum ar fi Italia, la care au aderat și alte țări, și pe de altă parte erau statele care au suferit în război, care s-au implicat mai târziu. Dar, într-o oricare măsură, guvernele statelor poartă o răspundere pentru ceea ce s-a întâmplat, în special atât guvernul fascist din Germania, Italia, cât și cel sovietic din URSS, pentru că știm că am învățat deja pactul pentru Molotov în 1939, când au semnat un tratat de neagresiune, dar care, de fapt, a avut consecințe nefaste pentru foarte multe popoare din Europa și din lume. Cu referire la subiectul dat, îți propun să-ți amintești ceea ce ai învățat în alte subiecte și să găsești răspuns la întrebările care te provoacă cumva ca să fii mai activ. În primul rând, te consider un elev foarte erudit și de ce ai putea să răspund la următoarele întrebări. Cum pot fi caracterizate relațiile dintre state în perioada interbelică? Și știm că aceste relații erau tensionate. Care dintre statele europene erau revizioniste și care erau atașate sistemul la Versailles? Știți că în această perioadă multe state care au devenit victorioase în primul război mondial doreau ca să mențină această situație, pe când statele care au fost învinse aveau și planuri revizioniste. Și unde au apărut primele focare de război? În Europa, dar și în Asia, în anii 30. Obiectivele operaționale ale activității de astăzi sunt să identificăm cauzele celui de-al doilea război mondial, să analizăm principalele evenimente care au avut loc în perioada 1939-1945 și să apreciem rezultatele conferințelor internaționale care au fost organizate în timpul războiului. În această perioadă, sigur că chipul soldatului, a militarului, este peste tot și sigur că va fi o situație mai complicată, fiindcă va trebui să vorbim mai mult despre confruntări, despre lupte, despre operații militare, dar asta a fost situația și trebuie să o privim ca atare. Să încercăm să facem câteva analize a celui de-al doilea război mondial. În primul rând, al doilea război mondial s-a început cu atacul Germaniei asupra Poloniei la 1 septembrie 1939 și în următoarele luni, în perioada când de acum deja a fost ocupată și o parte a Poloniei de către Uniunea Sovietică, iar mai târziu au avut loc operații militare în Europa, unde către 22 iunie a fost ocupat Parisul și o bună parte din statele din Europa. Doar Marea Britanie rămânea să fie încă deci neocupată, toate că și asupra ei erau planuri urzite de către nemți. Germania atacă și ea Uniunea Sovietică la 22 iunie 1941, iar SUA se implică în război la 7 decembrie 1941, atunci când japonezii atacă baza militară de la Pearl Harbor, o bază militară foarte mare a Statelor Unite și sigur pentru americani aceasta a fost o zi neagră. Victoria de la Stalingrad, care a fost una din principalele bătălii care a avut loc în 1943, precum și debarcarea americanilor în Normandia, în Franța de Nord, în 1944, în iunie, a anticipat victoria aliaților asupra Germaniei și s-a țelit o țăiești. De aceea, aceste date sunt importante ca să le analizăm. Dar pe parcurs vom reveni la aceste date și vom mai face câteva analize constructive. În imagine alăturată aveți discursul lui Hitler în Reichstag în 1939, anul când a fost atacată Polonia și cu această ocazie el era foarte deschis și motivat pentru ca să demonstreze că Germania are dreptate, toate că noi cunoaștem că
dreptate ca și alte valori sunt relative și în cazul dat mai bine este să se discute, să se analizeze din perspective diferite decât să se ia atitudini din punct de vedere subiectivist. Cu referire la cauzele celui de-al doilea război mondial, în primul rând, prima cauză de bază este consecințele primului război mondial care au fost acceptate de țările învinse, în special foarte greu au fost acceptate condițiile de către Germania, dar știm cu toții că aceste condiții nu au fost întrunite, nu au fost luate ca bază de toate statele și sistemul Versailles-Washington care a avut loc în perioada interbelică nu a satisfăcut interesele unor state care erau nemulțumite și care, în special Germania și Italia, doreau să-și revizuiască planurile sale. În 1933 știm cu toții că a venit la putere Hitler în Germania și pe fondul crizei economice care în această perioadă era în toată lumea, a fost un alt factor care a contribuit la declanșarea celui de-al doilea război mondial în 1939. Imaginea alăturată îl avem pe Hitler împreună cu Mussolini, care erau doi aliați puternici și fideli în această perioadă și urzeau planuri de război. Care au fost principalele acțiuni în această perioadă care au anticipat războiul? În primul rând, Germania, știm cu toții că a ieșit din Liga Națiilor, fiindcă avea planurile sale de ocuparea unor teritorii din Europa, are introdus serviciul militar obligatoriu încă în 1935, are înarmat zona renană, a anexat Austria în 1938 și sigur că cunoaștem că a fost anexată și a fost ocupată și Cehoslovacia în martie 1939. În plan internațional are loc crearea a axei Berlin-Roma-Tokyo, care întrunește statele care vor iniția acest război mai târziu. Uniunea Sovietică intră și în război la 17 septembrie 1939, potrivit înțelegerii cu Germania, care a avut loc prin semnarea pactului de neagresiune de la 23 august 1939. Astfel, opinia publică internațională, care nu știa despre înțelegerea germano-sovietică de împărțire a sferilor de influență, și-a creat impresia că Hitler era unicul responsabil de declanșarea celui de-al doilea război mondial. De fapt, aici trebuie să căutăm, după cum am menționat, în guvernul mai multor state, fiindcă fiecare avea planurile, avea interesele sale. Cel de-al doilea război mondial, după cum am remarcat, a început la 1 septembrie 1939 prin atacul Poloniei de către Germania fascistă. Și pe parcursul lunii septembrie, Uniunea Sovietică de asemenea a avut câteva incursiuni în Polonia, astfel Polonia a devenit un stat care a fost împărțit din nou, a pierdut independența, iar mai târziu, în aprilie 1940, cu ocuparea Norvegiei și altor țări nordice, în iunie 1940 cunoaștem că a fost ocupată Franța și urmează mai departe operația, așa numită operație Leul de Mare, de cucerirea Angliei, dar această operație a suferit eșec. În harta pe care o vedeți se vede cum a fost dezmembrată Polonia în această perioadă de către o regiunea de vest a fost ocupată de către Germania fascistă, iar regiunea de est a fost ocupată de către Uniunea Sovietică și astfel au delimitat sferele de influență în această regiune. O nouă etapă în cel de-al doilea război mondial a fost invazia Germaniei fascistă asupra Uniunii Sovietice. Amintim că în 1939 a fost încheiat un pact de înțelegere între aceste două puteri, între Germania fascistă și Uniunea Sovietică, dar el nu a fost bazat pe constructivism, de aceea în 1941, la 22 iunie, Germania fascistă atacă Uniunea Sovietică și s-a început un război mare pentru ambele țări, în special pentru Uniunea Sovietică, fiindcă nu s-a așteptat la un așa atac prin surprindere și cunoaștem că nici Uniunea Sovietică nu avea planuri, cu toate că se gândea foarte mult că va fi atacată, dar nu avea planuri speciale pentru acest lucru, mai ales populația nu a fost preîntâmpinată, nu a fost instruită, nu a fost pregătită pentru un război mare. Și acest lucru s-a agravat mai ales în primele luni, atunci când armata fascistă a atacat teritoriile din preajma frontierii, în special aerodromurile, foarte multe întreprinderi au fost distruse, căi ferate, transport și așa mai departe. În scurt timp, în noiembrie 1941, armatele fasciste au ajuns sub Moscova, sigur că pentru Uniunea Sovietică aceasta era o primejdie foarte mare și Stalin împreună cu Partidul Comunist au mobilizat oamenii pentru ca să dea ripostă fasciștilor.
Pierderile umane în această perioadă ale sovieticilor au fost enorme. Câteva milioane de oameni au fost omorâți, alții au fost luați în prizonierat. Multă populație a suferit anume din perspectiva faptului că a fost lipsită de elemente de bază, de existență și locuință, alimentație și așa mai departe. Invazia germană în Uniunea Sovietică a fost stopată pentru o perioadă sub Moscova în decembrie 1941, dar cele mai mari bătălii au avut loc în 1942, începând cu noiembrie 1942 și până în februarie 1943 la sub Stalingrad, unde sovieticii preiau inițiativa strategică și nemții încep să se retragă. O altă luptă mare care a avut loc în 1943 pe frontul sovietic a fost bătălia de la Kursk în iulie 1943, cea mai mare confruntare de tancuri care a fost identificată, a fost evidențiată în istorie, câștigată de către sovietici. După 1943, când a fost bătălia la Kursk, ofensiva sovieticilor a continuat și astfel către începutul anului 1944, armatele sovietice au ajuns la hotarul vestic al URSS și a început înaintarea spre Berlin pe teritoriul multor state din Europa care au fost în această perioadă cucerite. Către 8 mai 1945, Germania fascistă a fost ocupată și a fost nevoită să semneze actul de capitulare. În continuare, vom vorbi despre intrarea Statelor Unite ale Americii în războiul al doilea mondial. La început cunoaștem că Statele Unite ale Americii a luat o poziție neutră în raport cu războiul din Europa și cunoaștem că era implicată în Asia atunci când a fost atacată baza militară de la Pearl Harbor. În anul 1940, însă, legea neutralității a fost revizuită de către SUA și această țară a început să acorde ajutor economic și militar statelor amenințate de Germania, în special au primit ajutor statele din vestul Europei, în special Anglia, în vara toamnă 1940, apoi Uniunea Sovietică, începând cu iunie 1941. Statele Unite intră efectiv în război în decembrie 1941, după atacul japonez asupra cele mai importante baze maritimo-militare din Pacific, Pearl Harbor. Intrarea Statelor Unite în război va înclina balanța în favoarea taberei anti-axă. Sunt mobilizate cu acest scop toate resursele pentru război, inclusiv 50 milioane de cetățeni. Au fost investiții serioase în pregătirea tehnică și militară a armatei. În vara anului 1942, Statele Unite preia inițiativa strategică pe frontul din Pacific împotriva Japoniei, obținând mai multe victorii, iar mai târziu cuceresc câteva insule din regiune. Sovieticii insistau în această perioadă asupra deschiderii celui de-al doilea front în Europa, încă în 1942, în scopul susținerii câtorva divizii care luptau împotriva armatei germane. Statele Unite ale Americii debarcă împreună cu englezii în Normandia la 6 iunie 1944, contribuind la înfrângerea finală a Germaniei fasciste. Operațiile militare au fost conduse de generalul Eisenhower, implicând transportarea a mai multor divizii de elită, compuse din 4.300 de nave de transport și susținute de 500 vase de război. Sigur că în perioada războiului al doilea mondial, alături de operații militare care se desfășurau pe mai multe continente, atât în Europa, Asia, cât și în Africa, pe de altă parte, conducătorii statelor continuau să caute diferite situații, diferite condiții pentru ca să încheie pacea și astfel au fost organizate mai multe conferințe internaționale la care au participat principalii lideri al statelor din această perioadă. Prima conferință importantă în timpul celui de-al doilea război mondial a fost cea organizată la Newfoundland, în rezultatul căreia președintele Statelor Unite în acea perioadă era Franklin Roosevelt și premierul britanic Churchill au semnat faimoasa Carta Atlanticului în august 1941 și care a servit ca și bază pentru colaborarea acestor state în continuare. Acest document stipula principiile pe baza cărora va fi creată Coaliția Națiunilor Unite în ianuarie 1942, la care aderă pe parcurs și Uniunea Sovietică, precum și alte state. Principalul scop al acesteia era înfrângerea Germaniei fasciste și crearea unui sistem de securitate colectivă generală după încheierea războiului. În imagine arătorată aveți o secvență din discuția lui Roosevelt cu Churchill și alături este și un fragment din Carta Atlanticului.
Conferințele internaționale au continuat și mai târziu. Următoarea conferință a avut loc la Teheran, la care a participat liderii Statelor Unite, Roosevelt, Uniunea Sovietică, Stalin și Marea Britanie, Churchill, care a avut loc această conferință în noiembrie-decembrie 1943 și sigur că importante sunt deciziile care au fost luate. Printre ele sunt declarația despre acțiunile comune împotriva Germaniei, deschiderea celui de-al doilea front în Europa, stabilirea frontierelor postbelice ale Poloniei și mai au fost și alte condiții, cum ar fi URSS promite ajutor Statelor Unite în luptă contra Japoniei. Noua ordine mondială vizează și crearea unui sistem financiar mondial, de aceea în august 1944 are loc crearea Fondului Monetar Internațional și a Băncii Mondiale, organizații sau instituții care au avut și au un loc important pe parcurs. Ultimele detalii privind lumea postbelică sunt discutate de liderii celor trei țări la conferința de la Yalta, care s-a desfășurat în februarie 1945, și de la Potsdam, o suburbie a Berlinului, care a avut loc în iulie-august 1945. Germania, dar și Berlinul erau divizate în patru zone de influență. Era vorba de zona sovietică, zona americană, engleză și franceză. Și în imaginea alăturată aveți o secvență de la conferința de la Potsdam, care a avut loc în 1945, iar mai alături este harta Germaniei, care a fost divizată în patru părți de bază. Cum a avut loc sfârșitul celui de-al doilea război mondial? În primul rând, am menționat că la 8 mai 1945, Germania nazistă a capitulat. Astfel s-a terminat în Europa cel de-al doilea război mondial. Ora încetării luptelor în acest război a fost 23.01, ora Berlinului, în seara zilei de 8 mai 1945. La Moscova, în această perioadă, era altă oră, era 1.01, în dimineața zilei deja de 9 mai. De aceea, Uniunea Sovietică se sărbătorește și consideră ziua victoriei nu 8 mai, ci 9 mai și această zi este considerată sărbătoare națională în Rusia și în alte state care au fost parte componentă a URSS. Războiul s-a încheiat în totalitate la 2 septembrie 1945, când a avut loc semnarea armistițiului privind capitularea Japoniei în rezultatul bombardamentelor nucleare americane asupra orașelor Hiroshima și Nagasaki. Acestea au avut loc la 6 și 9 august 1945, considerate de asemenea ca niște pagini negre în istorie, pentru că este vorba de o distrugere în masă a oamenilor și a orașelor din Japonia. Stimați elevi, acum am ajuns la o etapă de autoevaluare a ceea ce am vorbit până acum. E vorba despre cel de-al doilea război mondial. Cu această ocazie îți propun să meditez asupra următoarelor întrebări. Ele sunt divizate după trei componente, adică cunoștințe, și în cazul dat îți propun să te gândești care au fost cauzele principale ale izbucnirii celui de-al doilea război mondial și ce interese aveau statele principale din lume în acest război. La rubrica demonstrează că poți, vei putea să realizezi următoarele exerciții. Să realizezi o linie a timpului pe care vei plasa în ordine cronologică 3-5 evenimente care au avut loc în perioada anului 1939-1945. Și îți propun de asemenea să descrii una din bătăliile de bază pe care le consideri cele mai importante care au avut loc în cel de-al doilea război mondial. Îți propun de asemenea la rubrica acțiuni în comunitate sau să acționezi împreună cu colegii tăi, să studiezi surse suplimentare și să demonstrezi caracterul dezastruos a celui de-al doilea război mondial, să apreciezi rezultatele conferințelor internaționale care s-au desfășurat în acest război, în perioada războiului. De asemenea, îți propun să meditezi asupra situației și să formulezi câteva întrebări pe care eventual le poți adresa celor vinovați de război, în așa măsură ca să scoatem din noi această posibilitate, această ură deci, față de alți oameni și să încercăm să soluționăm problemele prin compromis, prin pace, prin anumite dialoguri constructive și așa mai departe. Pentru astăzi tot, îți doresc o zi bună în continuare, ne vedem la lecția următoare. Pe curând!